Hai, filmez, da? da. Băieți, acușați asta. Hai, Da? dă-i tu, Da. тройной, четверной. Так, încercăm двойной сальто. Давай. Смертельный номер. E aproape смертельный номер. Hai că dă-ți filmez, du-ți, hai. Давай. Включаешь. Давай. Măi, și tu leacă, așa? Оляк, хай. Огонь. Давай, Сань. Есть кадр? Este cadru? Da. Короче, cum sărim? Pe pânce. Pe pânce, dar nu chiar pe pânce, așa e Ianu, dar așa. Hai. Nu, așa. E, de-ala încolo. Uite. Ei, să nu-i pânci. Așa, Ianu, ia. Rău o să fii, bine. Așa, băi, sare, dacă vrei pe coalele. Iartă roșu, na. Hai să tu prim. Nu tare roșu, și asta. Filmează. Hai. Cum? Ia ca așa, uite. Ei, nu tot pânce, eu n-am să. Nu pe pânșe. Uite, doar ai soarecele, nu na. Ei, Mai de-am mult iar. leaștele decât soarecele. Iară de-am. Hai la pulă și trebuie să mă distrug sau și. Sifi, sai? Hai. Când ieși înapoi, când ieși afară, nu ți... Nu mă sări și gata, nu, nici nu trebuie să iasă eu, pauză. S-a necat unul. Hai. Ei, dă-i cadrul ăsta să-l smităm și să primim. El nu cam levă. Cum e levă? Pasa asta.